Când regele Solomon a cerut înțelepciune de la Dumnezeu, a comis o mare greșeală. Înainte să chestionăm intenția lui Anton Cehov prin aceste cuvinte, ar trebui să urmărim firul istoriei vieții acestui ilustru scriitor și medic în același timp. Atunci vom înțelege poate mai bine ce a vrut să spună. Anton Cehov este unul din marii scriitori ai Rusiei, alături de Lev Tolstoi sau Fyodor Mihailovici Dostoevski. Singura lui pasiune era arta, literatura pe care o făcea. Scriind, avea impresia că oprește curgerea timpului. Deodată, de acolo unde cu puțin înainte nu fusese decât vid, răsăreau constructuri magnifice, personaje noi, o poveste inedită. Ce miracol mai mare decât această naștere din nimic, spunea Henru Troiat. Născut în 1860, într-o perioadă de mari convulsii sociale în Rusia imperială, își începe viața într-o familie destul de modestă. Tatălui Cehov era un băcan destul de sărac, cu o fire cazonă și evlavioasă, care se născuse iobag și a silit fiul să lucreze ca vânzător în prăvălia sa și l-a înscris într-un cor bisericesc pe care îl dirija el însuși. Când eu și frații mei stăteam în mijlocul bisericii și cântam trioul Fie ca rugăciunea mea să fie înălțată sau Glasul Arhanghelului, toată lumea ne privea cu emoție și ne invidiau părinții, dar noi în acel moment ne simțeam ca niște mici condamnați, spunea Cehov mai târziu. În ciuda blândeții mamei sale, copilăria a rămas pentru Cehov o amintire dureroasă, deși ulterior s-a dovedit a fi o experiență intensă și plină de vitalitate pe care scriitorul a invocat-o adesea în operele sale. Mama lui Cehov, Evgenia Morozova, era o excelentă povestitoare care îi distra pe copii cu povești despre călătoriile ei prin toată Rusia, împreună cu tatăl ei, negustor de țesături. Talentele le-am primit de la tatăl nostru, își amintea Cehov, dar sufletul de la mama noastră. După ce a frecventat scurtă vreme o școală locală grecească, Cehov a fost admis în gimnaziul orășenesc, unde a rămas timp de 10 ani. Aici a primit cea mai bună educație disponibilă în mod obișnuit la vremea respectivă. Cu un caracter foarte modest, care l-a însoțit de-a lungul vieții, Anton Cehov nu și-a imaginat niciodată ce dimensiuni ar putea căpăta reputația sa postumă. Artist al exprimării laconice și precise, Cehov a sondat adâncimile naturii umane. Cehov a descris viața societății ruse contemporane lui folosind o metodă simplă, fiind considerat principalul reprezentant al realismului rus de la sfârșitul secolului XIX. Când a înțeles dramatismul vieții, Cehov a ales să se implice în susținerea celor care nu fuseseră favorizați. El însuși trecuse prin suferințele cauzate de lipsurile celor din pătura socială din care se trăgea. Din 1879, când devine student la medicină la Moscova, scrie frenetic pentru a-și ajuta financiar familia, continuând să publice în diferite reviste, schițe și scene umoristice, adesea sub pseudonim. Din 1884 va lucra toată viața ca medic, fără să câștige prea mult și tratându-i gratis pe săraci. La această vreme era deja principalul susținător financiar al părinților și fraților săi, pentru că tatăl nu mai reușea să obțină decât posturi prost plătite. În calitate de cap neoficial al familiei, Anton a dovedit un simț remarcabil al responsabilității și rezerve nesecate de energie, susținându-și neobosit mama și frații mai mici din sumele câștigate ca ziarist independent și autor de schițe umoristice, muncă pe care o îmbina cu studii medicale conștiincioase și cu o activă viață socială. Când izbucnește foametea în 1891, prietenul lui, Lev Tolstoi, începe să organizeze ample campanii de întrajutorare a oamenilor sărmani, strânge fonduri și construiește cantine, merge în mijlocul oamenilor și face cât îi stă în putere, adică mult, sfidând autoritățile. Cehov e impresionat și începe la rândul propria campanie de caritate. Astfel, literatura devine, spune el, doar o amantă, dar m-am căsătorit cu medicina.
Cehov a tratat gratuit 2000 de bolnavi în fiecare vară, deservind 25 de sate, a construit pe banii lui 4 școli, o stație de pompieri, o bibliotecă publică, un drum, a făcut sute de acte de caritate, a organizat campanii de ajutor în timpul Marii Foamete și altele. Mai contează semnificația frazei de început? Contează că cititorul în Biblie Cehov a înțeles esența gândirii lui Solomon. Ceea ce face farmecul unui om este bunătatea lui. Urmărește top 7 lucruri din Biblie despre bunătate, noul material Opinia Production.